Nu vizez crabi foarte mari, cât mai mulți. Dacă intră și ceva mare, este foarte bine. Oh. A ieșit puțin afară. Șafir. E amur. Și n-am capul de amur. Da, nu cred că o să pot să le iau din prima. Nu mă lasă. Nu cred că intră în capul acesta. Dar ce cuminte! Dar că știu că prinde pe. Salutare și bine v-am găsit la o nouă emisiune marca Matrix. Ne aflăm pe lacul Palatului Căciulații, de lângă București, o baltă superbă cu mult pește, de la crapi mici până la foarte mari, până la 30 de kilograme, cum ne-a arătat Mr. Robert. În cele ce urmează vă voi prezenta cum voi aborda această partidă. Este și pentru mine o locație nouă, este prima partidă. Pentru astăzi am pregătit, după părerea mea, peletele este foarte bun în această perioadă când crapul se hrănește. Am pregătit un mix de 2 și de 4, vizăm și crapi mai mari. Am pregătit o nadă ceralieră, n-are cum să refuze crapul această nadă în această perioadă, de la CPK, Tiger Natsu, amestecat cu sweet corn, varianta Bagman, mixul de pelete tot de la CPK, mixul de 2 și de 4, amestecat. I-am aditivat pentru un plus de atracție cu aditivul Bagman XXL. Am pregătit un vad în aproximativ 50 de metri, unde voi duce porumb cu noile coșulețe de la Matrix Bottom Feeder. Cu aceste feedere o să duc porumb și nadă ceralieră. Să vedem la ce, nu am idee la ce funcționează pe această locație, peletele sau nada. În vadul scurt o să dau, cum am spus, cu porumb și cu nadă ceralieră și în malul de vis-a-vis o să pescuiesc cu pelete. Ca echipament, pentru malul opus, lanseta XRD de 4.2, avem undeva la 115 metri. Am echipat-o cu mulineta Fox 12.000 XC. În vadul scurt, lanseta Ethos XRD de 4 metri cu putere de aruncare de 130 de grame. De ce am ales această lansetă? Pentru că folosesc coșulețe de 50 de grame, pentru că bate și vântul și mă ajută să lansez liniar, că vreau să dau puțin mai tare, să le pun cât de cât în aceeași loc. Am nădit câteva coșulețe cu porumb în vadul scurt. Haideți să facem și prima lansare pe vad. O să folosesc o montură Pips Chips, undeva la 60 de centimetri, și la cârlig voi pune tot porumb, punem 2 boabe de început. Am încărcat cu porumb la mijloc și capac de nadă, da? Am și un pom aici deasupra, mai lansez o dată că nu mi-a plăcut. O chestie foarte importantă, dacă nu ați reușit să lansați pe vadul nădit, nu lăsați montura în apă, scoateți și relansați din nou, că s-ar putea să stați degeaba și peștii să fie pe patul de nadă și dumneavoastră în afara patului. Și atunci vă și pleacă peștii. Am ales să pescuiesc cu coșuleț că vreau să duc porumb. Cum am spus, vreau să dau mai tare. În momentul când ați lovit clipsul, trebuie neapărat să coborâți lanseta jos ca să se scufunde firul. Stați așa 30 de secunde. Dacă nu, burta noastră va fi în standul vecin. Facem metod versus coșuleț astăzi. Vedem care variantă funcționează mai bine. Dar e corect, ai vaduri diferite. Am vaduri diferite, dar îmi doresc mai mult să prind pe vad. E mult mai ușor. Ai vaduri diferite, nade diferite. Da, nade diferite, da.
Asta e de început, că dacă o să văd că funcționează peletele pe malul de vis-a-vis, o să introduc și pe vad. Sau invers. Păi și cum o să introduci porumb pe metod feeder? Porumb? Bun, îți arăt. Imediat îți arăt. Imediat îți arăt. Dar recunoaște, coșulețul are un avantaj mare din punctul ăsta de vedere. Da, păi intră o mână întreagă. Intră foarte mult. La metod nu prea intră. Nu. 25, boabe, 7, 10, dar mai mult nu poți. Mai ales pe malul de vis-a-vis. Pe acest vânt trebuie încărcat puțin, mai puțină nadă, pentru că nu are o aerodinamică foarte bună. Dacă îl încărcăm de 2 ori, de exemplu, sau nu mai zboară bine. Mai ales pe vântul acesta. Pare că am prins un crap din malul de vis-a-vis. Am mai avut un caras la prima lansare, acum la a doua lansare a intrat un crap. Așa pare. După cum trage de băț, e și foarte greu. Distanța e foarte mare și de aceea se simte așa. Până acum se pare că varianta cea mai bună este malul de vis-a-vis. Este plin de structuri și crapii preferă să stea acolo, adică se simt în siguranță. Am avut o trăsătură și pe vad, dar cred că a fost tot caras. Bine, întotdeauna pe vad se activează mai greu, dar dacă merge malul opus este foarte bine, nu este chiar mic. Lanseta lucrează foarte bine. Deci o plăcere cu etosul de 4.2 pescuitul la distanță, pe lângă că poți lansa distanțe foarte mari, de 120 plus, nu este rigid în drill. Nu mă grăbesc că vreau să-l văd, dă din cap, se mișcă mai greu, semn că ceva mai serios. Ai emoții, nu? Am. Primul pește, mai serios. Dar vrea firă? Vrea, dar lanseta lucrează și nu. Deocamdată nu. Nu-i dau. Ce frumos ar fi să fie direct un bonus. Oh. A ieșit puțin afară. A simțit malul. Până acum n-a făcut figuri. Aoleu, e amur. Da. Și n-am capul de amur. Da, nu cred că o să pot să-l iau din prima. Așa că o să-l ating puțin să plece. Sau? Mă lasă? Nu mă lasă. Să-l mai obosesc puțin. Măcar 1 metru. Nu cred că intră în capul acesta. Dar ce cuminte-i. Dar câștig ca primul prezent. Asta ziceam, că nu vreau să le iau din prima. Trebuia să pun capul mai mare din prima. Nu mă așteptam la așa pește, sincer. Știi ce pești sunt aici, mă? Și am zis că nu-l bag ca să mai plece odată, că știu că sare. Asta este, oricum a fost frumos. Cred că 10 plus au avut. Ia. Nu știu ce pești sunt aici, mă. Păcat. Te pregătești acum, că pe mine nu mai crezut. Da. Direct, nu, îl și scot. Pun capul de la Fox. Mai mare. Trebuie un cioc mare. N-ai să faci. Da, a intrat. Da? Intrase, da. A făcut o lumânare. Bine.
Dacă îl oboseam și îl mai lăsam 2-3, să mai plece de 2-3 ori, îl scoteam și cu acest cap. Dar m-a păcălit, că a intrat singur și după aia... Asta e. Așteptăm pe următorul. Interesant că am lădit cu ceralieră și cu porumb pe vad și am prins la pelete în malul de vis-a-vis amur. Numai surpriză. Da. Băgăm ceralieră și în mal imediat. După acel amur am schimbat capul și mi intră caras. Acum, cred că următoarea lansare ar trebui să fie tot amur, nu? Dacă schimbi capul. Dacă schimb capul. Da, e frumos. E frumos, e pește. Să-i dăm drumul. Hai să mai prindem un amur. M-a sfiert pe amuri. Am avea amur. Da. Oricum, marul de vis-a-vis s-a evidențiat, clar. Da. E clar. Partea aceea e foarte sălbatică, le place acolo, n-are cum să nu. De aceea a avut și amurul încredere să mănânce. L-am păcălit cu metodul nostru. Fiindcă am prins amur, am făcut din cele două, din nada, cerealieră și mixul de pelete, le-am amestecat între ele, dacă am prins amur, nu? N-are cum să nu-i placă. S-a dus și ceva cereale acolo? Da, da. Pentru amur, dacă îi place, dacă e acolo. Și strâng foarte tare, că să mai rămână pe metod la impactul cu apa, că este foarte departe. Bate și vântul. Am ratat locul de unde am prins pești, dar nu, o las, o scot și îi relansez. N-are sens să stau degeaba. Cred că am încărcat, să duc multă nadă și am încărcat de 2 ori. Am uitat că e distanța mare. Cum am zis, trebuie făcut un metod mai aerodinamic. Atât. Și va zbura liniar. Și pe vânt. Altceva. Super. De pește? 2 minute. Auzi, dar pune și capul ăla de micior lângă tine, măcar la dărât așa. Să nu-l mai văd. Să pornim ceasul. 2 minute colac. Am prins tot un caras, cred. M-au invadat carașii. Capul de micioc e bun. Trebuie să fac o modificare, dar nu la capul de micioc. Pun o peletă mai mare sau... Cred că îi pun o babă de porumb de silicon. Poate evit carașii. Am și forțat cu o peletă mai mică acum. Am zis că poate trage mai repede. Oh, tot carase. Nu-i problemă că lansez din nou și nădesc zona.
În acest fel sper să atrag și ceva crapi. Doar numai ce am început. Am și pregătit aici o boabă de porumb, dar de silicon. Poate îi păcălesc așa. Să-i pun și 2-3 boabe capac. Poate îi păcălim așa. Ce caraj mare ai luat, cred că poate să dea și în boabe de porumb. Nu cred că mai intră. Că e de usturoi. Poate nu-i place. Deci asta ar putea fi o metodă să scap de caraț? De caraț, poate nu-i place usturoiul. Poate, nu e sigur. Tot timpul am prins crap mai mare pe... Usturoi? Da. Încercăm. Dacă nu, îi punem pelete mai mari, cârlige mai mari. Profit de ocazie ca să vă arăt noile coșulețe de la Matrix, modelele din plastic. Avem aici bottom feeder de 50 de grame, avem o variantă mai mică de 40 de grame. Acestea le folosim în pescuitul pe vad în distanțe 40-60 de metri. Cu acestea putem nădi la început, putem să ducem foarte mult porumb, particule. Vă recomand să-i puneți și capac de nadă, în acest fel să ajungă în siguranță până la vadul nădit. În momentul când ajunge pe substrat, scuturați foarte bine și se va descărca excelent. După ce ați efectuat nădirea, puteți trece pe varianta mai mică, în care duceți, după ce ați nădit, nu mai trebuie să nădiți așa mult, treceți pe varianta mică și dacă vreți să duceți în continuare porumb, duceți mai puțin, dar la fel, cu capac de nadă sau pelete, la fel. Amândouă se pot folosi și la vierme colat, nu doar la porumb. Pe lângă acestea mai avem coșulețele Orbit Feeder. Acestea, cum este și cazul de față, avem un vânt foarte puternic. După ce am nădit cu acest coșuleț, dacă nu puteți pescui cu acesta, treceți pe varianta bullet. Cu siguranță pe acest vânt trebuie folosit acest coșuleț. Zboară foarte liniar și precis pe vânt. Este foarte silențios la impactul cu apa și pe acesta îl puteți folosi la vierme colat, cât și la porumb, nadă. Însă menționez că nu descarcă la fel de bine ca și aceste coșulețe, dar dacă stați pe trăsătură mai mult, sunt perfecte atât pentru vierme colat cât și pentru porumb. Cred că la aceste coșulețe le puteți folosi chiar și fără capac de nadă. Eu cred că rezistă și la lansare, dar vă recomand totuși să-i puneți un capac de nadă. În acest fel duceți coșulețul în siguranță pe vad. Am o trăsătură pe vad, crap foarte nervos, doar ce l-am înțăpat. Sunt pe forfa. Am reușit să declipsez. E la coșulețele astea, nu? Da. Am pus coșulețul Orbit, bulletul, n-am mai făcut gălăgie, a și intrat. Sunt tare curios ce este. Așa plecare. Merge și vadă până la urmă. Adică merge. Un pește. Merge, dar da. Merge, dar cu răbdare. Cu cât pescă? 60 de metri? Cam așa, 55, 60. Și malul de vis-a-vis deocamdată nu tot caras, tot caras. Da. Dar îl forțez. Duc micropelete, la un moment dat eu zic că o să intre. Uite, asta ar putea fi o strategie bună, nu? Să pescuiești vaduri diferite, structuri diferite. Da, normal. Tot timpul trebuie să avem două variante. Cum am pauză în malul de vis-a-vis,
Vadul e perfect acum. Chiar dacă tot ești un singur băț, ideal ar fi să nădești mai repede. Da, da, da. Mare? Da. Și sunt cu forfac de mono. Da, da, ai treabă, nicio de. Ha. Da. Dar ce pește aveți aici la Căciulati? Da. Bă, eu ți-am zis. Eu ți-am zis că nu știu la ce te bagi. Olo! Ce să-i fac? Ești cu forfa de monofilamentă? Da. Unde merge? Cred că unde vrea el merge. După cum merge, eu cred că știe că e înțepat. Ba, acum știe. Acum au aflat când a venit în mal. Hai în barcă. Hai. L-am oprit. Nici nu s-a dus 100 de metri. Dar n-am avut ce să-i fac. E că merge către mal. Dar cum? Acum cred că vine el. Vine, vine. Cred că e amur. Nu fac față să mă lunesc cum vine el. Acum am capul potrivit. Hai să vedem. Doar să-l scot. Dacă ne-ai mai avut de mult așa pescuit, trebuie să recunosc. Să alerge așa în jurul scaunului. Da. Ai ce face. Te adaptezi după pește, nu poți să stai într-un loc așa pești. Da, acum s-a oprit butuc. Abia se mișcă. Acum l-am întors. Dar cum dă nici nu să pe el alt? Aia vreau. Aia nu vreau. Până așa în sus. De coșulețul. Aia că a ieșit la suprafață. Hai, curte sus, nu? Da. E frică și la coșuleț de pește. Că pregătesc minciocul. Că te grăbești un pic, dar... Să fie aici. Să se fie obosit la ranul, cum o plec? Mai devreme? Da. Hai coșulețule, te în jos să pomul lina. Dar ce crezi că e nod acolo? Nu cred. L-a făcut el dacă a fost. Mă dau jos. Să nu meargă în stuf. Da. Asta mai lipsea. Să mi se facă nod. Da, e nod acolo? Cred că e înaintaș. O trecut de nodul de înaintaș. Ia scos să văd. S-a adus, cred că. Ți-a adus peștele? Nu cred. Da. Nu cred, ți-a adus peștele? Nu s-a adus, mă, acolo. Am și noroc. A trecut agrafa de nodul de înaintaș și s-a oprit acolo. N-a mai putut mulina. No, când e... Știi cum e. La un care a adus să nu Doamne, mi și groază ce am acolo. Dar s-a băgat în ceva, ce face acolo? Cred că ce vrea el, să duce în dreapta. Nu, că s-a băgat în ceva. Eu știu niște pietre la mare. Aia, de asta stau așa în sus. Stau cu mâna pe tambur, ca că pleacă să-i dau drumul. Da, ce ziceam. Nu-i bai. O să vină înapoi.
Opa! Din dreapta așa. Am venit să prind ciortani. E complicat la palat, nu adică. Am văzut că ai prins pești mari, dar... Am pus vorfac de mono, zic. Ca la Rădești. Da. A intrat la 2 boabe de porumb. 2 boabe ai avut, nu? 2 boabe, da. Bănduel, nu? Da. Nu silicon. Da. Nu. Și în coșuleț ce ai pus? Mix din ăla sau? Porumb și capac de mix. Da, exact, ce Da, povestea da. mai devreme. Da. Vorfacul de mono e mai greu ca și cu textilul la metod. Trebuie să ai mai multă grijă. Și cârligul e mai subțire, e mai... Da, dar pe de altă parte e bine că e un pic mai elastic. Mai prea și nu știu. Da. Vrea să iasă, sau nu? Nu cred. Eu nu cred că e acum. Reci. Mă grăbesc chiar. Deci am că te grăbești cu niciodată. Du-te, ce să zic? Du-te, adică. Nu chiar avea prea multă variantă. Hai, întoarce-te. Hai. Îmi place că merge tot în dreapta, de aia tot mă mișc. Să-l întorc. Merge către mal și atunci mă bag eu în apă după el. Hai, n-ai obosit. Nu știu, dar eu cred că trebuie să mă să aduc un minciuc de-al meu. Dacă nici ăsta nu e bun. Cred că trebuie să aduc de-alea de la meu. Da. Iar s-a ridicat coșul. Deci ori crap peste 10, ori amur mare, zic eu. La cum a plecat ar trebui să fie amur, sau? Eu cred că indiferent de variantă e peste 10, 100%. Dacă nu, un record personal. Ce record personal ai, dar chiar? 19 jumate. La crab comun sau? Da. Oglindă. Și la pen? Nu le-ai ținut socotea, da? Nu. Cred că 13. Da. 19,500, n-ai trecut de 20. Nu. E, uite, ai șansa acum. Doamne ajută. Dacă e de 20 mai stau o oră. Oare poți să-i dai tu una să treacă sau? Dacă mi-l aduci la mână, da. Te-am salvat. Da, Că de mersi. afară e și meritul, să știi. Numai așa face. Dar asta bine. Pompează. Dacă era mic, nu făcea așa. Numai pompează. Da, deci nici de data asta. Nu. Acum am să zic. Hai că acum cred că e mai obosit. Pare că renunță mai repede. Da. Bine, tot pleacă, da. Tot pregătesc coada, dar. Că poți să te pregătești după ce dai măcar o gură de aia. Da.
Să nu iese un pic la... Avem timp. Măcar o să stea cu minte la poză. Că va fi rupt. Da, cred că și tu o să fii rupt la poză. Da, cred că merg la un duș direct. Direct la duș. De plecat mult nu mai pleacă, da? Dar nici de venit nu. Tot pleacă, tot. Când e aproape sus, face o manevră. Pentru că poate. Da. Hai, ieși. Te rog eu, ieși. Așa pești mari pe vad? Da, se pomenește. Dacă spălac, poți să fii și pe vad, nu? Da. Ai nădit mult acolo? 10 coșulețe de început, cu porumb. Oricum ai dat. După aia am întreținut, da. Dar nu foarte mult. Cred că am mâncat tot. Singur. Ozal, da, recordul personal la drill, știi? O oră 40. Nu cred, serios? Acum 3 săptămâni. O oră 40? Da. Cu ce pește? Nu l-am văzut. Adică o oră 40 Da. nefinalizat. Da. Un somn, cred că foarte mare. Tot așa m-a ținut. Nu ai ce comun, l-am văzut. Nu cred că vrei să bați și recordul ăla. Cât avem? Jumătate de oră. 38 de minute. Misete. Facem schimb? Da. Unde ai apățat-o? N-am. În mașină. Acum mai 5 minute. 5 zice, a? Nu mi-a dat nimic? Acum încerc să ridic un pic mai tare să vedem. Bă, dar e incredibil câtă energie au, frate. Nu, ai vrut drill-ul. Da, dar mai multe, nu unul de o oră. Ce ai zis? Băi, vreau senzație, vreau ca lumea, nu... Am avut și cu primul. Amor de peste 10 ori. Zic să nu-l mai pomenim pe ăla. Vine înapoi și ăla imediat. Nu, Adi, măcar să mai vedem și noi. Imediat. Dacă ne lasă. Păi, îl țin strâns, să nu să iasă. Și tot nu vrea. Câtă energie să ai. Le dă steroizi aici. Dar tu câtă mai ai? Nu mai am. Bă, știi care e culmea?
Că nu e furajat, bă. Tocmai, mănâncă scoici și... Totul sănătos, exact, scoi, pomel. Mamă. Dacă știam, puneam lansete de crap. Veneam, dacă prindem de 15 kg, 20. Deci știi cum cedează ăsta, Adi? Cum? Dintr-o dată, lemn. A, da. Hai, aștept. De tot dă. Hai, aștept. Se ridică și stă. Da. Până la ultima picătură dă. Hai sus. Ce părere aveți despre lansetă, domnul? Lucrează foarte bine. Și crapul are aceeași părere. Amortizează tot, după cum se vede. O lansetă puternică pentru crap mari. Distanțe mari. Ai cam strâns frâna acum, nu? Da. E așa, între, da. Dar stă pe loc, nu... Eu îl trag în sus, el în jos. E constant. Am dat și eu. O luat și el. Hai. Că eram cu montură de metod, poate îl scoteam mai repede, dar așa. Asta cu mai repede, nu știu ce să zic. Fix în acest moment, ai fix o oră, mai ai 40 de minute să-ți depășești recordul de drill. Ai fix o oră de drill acum. Hai de capul. Deci 2-3 de ăștia e ziua, Adi. Ca o zi de lucru. Dar hai mă să-l mai vedem și nu știu să... Unul din ăsta ajunge pe zi. A fost atunci afară și nu i-a plăcut ce-au văzut. I-am zis că l-a duc la T-Rex, nu m-a crezut. S-a adus. Nu cred. Deci nu cred. Nu cred. Nu cred. Oh. Dar l-ai mai văzut acum? Stai acolo. Așa vă enervați voi, ardelenii? Așa faceți voi când aveți nervi? După o oră de... Nu mai. Am schimbat capul la mincioc, am schimbat tot. E ziua aia. Da. Te consolează. Da. Și ei pare rău, fii atent. Asta e. Poate reușim să scoatem unul totuși. Dar știi că putea să fie un nou record personal. Și era aici la 2 metri. Păi numai aici a stat vreo 45 de minute. Asta e. Da. Era dopul de la lac. Să știi, da. Măcar știm că era comun. Asta este. Trecem peste și bem o gură de apă și îi dăm din nou. Hai, să le băgăm la apă. Mai avem de zi. Asta e.
Am avut o mică pauză în care am mai prins câțiva carași, am mai schimbat pe monturi, am mai nădit în continuare, treptat. Acum se pare că am prins un crap, înseamnă că au revenit așa încet pe vad. Acesta este din malul de vis-a-vis. Sunt cam mofturoși. Numai cei mari au mâncat astăzi. Am avut și câteva peripeții. Eram pregătit de ciortani. Nu vizam chiar așa crab mari, dar după aceea am schimbat pe monturi și... N-ai venit chiar pregătit. Chiar așa nu. Da, de acum, dacă o să mai revin, cu siguranță că... Știi ce ai de făcut? Da. Dar știi că acum, după ce ai schimbat toate alea și mai robuste și mai rezistente, îți intră ciortani, știi, nu? Știu. Da, poate mai intră și unul mare. Nu e exclos. Ce răi-s. Chiar e ciortan. Tot amor. Da. Am pus capul de amur. Am luat din prima. N-am mai riscat-o. Încă nu l-am obosit și nu vreau să sară. Hai că a fost cumințel ăsta, mă. N-a știut, acum o să fie rău. Că l-am luat din prima și ia că mă mușcă de... Da, am zis, acum e rău. Chiar dacă nu e ca cel de azi dimineață, dar e bun și acesta. Am spus eu că acum trebuia să fie drill-ul la mal, dar dacă am avut capul bun de mijloc, l-am luat din prima. Da, da, da. Stai cu minte, că-ți dau drum imediat. Cu mare energie multă. Hai, da. Nici nu cred că mai e. Nu, las că mergem și repede. Da, 2 minute. Hai să mai încerc o dată. Da. Da, asta este. Acesta a fost ultimul pește pe ziua de astăzi. Atâta s-a putut. Așa-s modelul de pește acum, nu Da, da, mai da. arătăm. Da, o concluzie, abordarea a fost, părerea mea, bună, doar că la montură mai trebuia lucrat. Nu am știut ce pești o să prind. Am pescuit cu cârlige mai mici, cu forfacuri mai subțire. Una peste alta, pentru prima dată aici, să am 3 pești mari în băț, eu zic că este foarte bine pentru prima dată. Acum, ce să zic, era bine să-i fi scos. Asta este. Poți să iei ca un antrenament. Da. E chiar am avut ce învățat de pe ziua de astăzi. Data viitoare o să-i scot eu afară, nu o să mă mai păcălească ei pe mine. Să vin cu monturi mai grosolane, cu cârlige mai mari. Trebuie stat mai mult pe trăsătură, că intră chiar și pe vad. Am avut unul, nu știu, 15 kg, nu știu cât, bineînțeles că era mare, dar am stat o oră cu el în drill. Asta e, s-a dus și el. La prima lansare sau a doua am un amur, tot așa, peste 10. L-am băgat în mincioc și a sărit afară. M-a păcălit și acela. Acum, încă unul mare, s-a băgat în... Asta e, se întâmplă, e pescuit, n-ai ce să faci. Minunat. Pești mari, faini, sălbatică, peștii răi. Cred că le dă steroizi. Am stat să stau o oră în drill și să nu pot să-l ridic afară. Care ai mai scos așa ceva pe... Da.
Am scos și de 20, adică 20, 19,500, că n-am trecut de 20. Uite, nu știi acum dacă trece. Posibil. Putea fi, Da, putea fi. pare rău, dar asta e. Se întâmplă. Data viitoare va fi mai bine. Eu cred că voi prinde și mai mulți. Mi-am dat seama că pe vadul scurt am nădit vreo 2 conserve de porumb toată ziua, puține nadă cerealieră și adică am încercat 2 variante să văd cu ce se hrănește pe această baltă, că nu am știut. Ori cerealier, ori făină de pește, micropelete, dar crapul l-am prins pe cerealieră cu porumb, pe vad, și amurul pe făină de pește cu micropelete. Deci ai înțeles tot. Da. Și am mai prins un amur tot cu făină de pește în mal. Da. Le combinăm și își aleg ei ce le place. Deci trebuie nădit pe vad, dacă vrei să prinzi pește, trebuie băgat. Da. Deci te-a ambiționat una peste alta? Da, o să revin, vreau să revin să-mi iau revanșă. Zic și de canale și de... Ce canal? De YouTube? Nu, că stăm până dimineața. Fox Fishing, cum o zic? Cum o zic? Fox Fishing. Lasă canal. Mai, că trebuie să mergem și noi acasă. Da. Am încheiat și pe ziua de astăzi. Cu bune, cu rele. Asta este. Până data viitoare, vă dorim fire întinse.